videoclip. După cum vedeți, astăzi ne vom juca Brawl Stars. Și da, știu că o să mai iau de câteva căruțe, care habar n-am pentru că o să. Și da, am aici un nou din asta, pentru că aici am nou, bun, am înțeles. Ok, ne vom juca cu Barley, să-i fac pe toți de rang 10, mai trebuie puțin la asta și trec la Pocolino. Și trec mașinile fix când filmez eu, wow. Ok, avem aici ceva nou. Și da, îmi pare rău că n-am mai postat de atât de mult timp, dar na. Și știu că o să se miște mai greu pentru că nu prea am Wi-Fi aici, dar da, tot am Wi-Fi, dar în fine. Ok. Sunt cu un Mortis, ok. E un chinez, cred că, sau ceva de genul, nu știu nici eu, dar da. Barley, măcar l-am luat pe ăsta că ăsta poate să arunce peste ziduri, asta îmi place la el, că poate să arunce peste ziduri. Doamne. De bă, ai Mortis, așa, bravo. Bun, am dat și aici. Ok. Ai. Ok. Mi-am făcut-o cu mâna mea, aparent. Și el s-a făcut-o cu mâna lui, dar în fine. Mi-a fost mai rău. Ok. Dacă mă las să mai dau un match? Ok, mai dau un match. De ce nu? Ca să-mi iau revanșa, că nu mai pot. Și mor de cald. Ok, haide că da. Hai să mergem să vedem. Lor sunt cu unul din asta. Cred că ăsta are 1000 sau ceva de gen. Nu știu dacă te-l primești pe ăsta, că m-am uitat puțin pe acolo, dar nu prea m-am descurcat cine știe ce. Ai! Ok, eu am murit și n-am luat nici gemul. Din păcate, dar da. Ok. Doamne. Ok. Ok, măcar așteaptă să mă spawnez și nu moare și măcar așteaptă să... Bine, a așteptat ca să-mi spawneze și a luat gemurile ca să fim amândoi cu același număr de gemuri. Wow, ce drăguț. Deja la shutdown, wow. Nu pot să cred. Ok. Sunt de mașină pentru că na, de ce nu? Să filmez mașină, ceva mai nou, wow. Dai. Și nu lăsă nici pe ăsta să scape. Așa. Ok, am reușit. Ok, în episodul de azi o să-i facem rang 10 lui Barley, pentru că de ce nu? Și mă joc și câteva meciuri, de ce nu? Ok. Am făcut un Brawl Pass și am primit un din Caracter? Skin? Habar n-am? Ok, mi-a dat numai niște experiență. Eu în total am 9 skin-uri deja? Și mă apropii și de rangul de 1000 de trofee pentru Brock. Deci da. Hai să încercăm și un solo, fie că o să fiu praf la solo, dar în fine, hai să încercăm. Măcar așa nu o să pot să mai dau vina pe nimeni. Hai să vedem. La solo nu o să mă descurc deloc, vă dați seama. Ia uite-i pe ăștia. Ia uite-i. Am zis-o că nu mă descurc la solo. Din primele momente am murit. Da, exit. Nu vreau să zic. Și plus 2 trofee. Ok, nu o să mă joc în viața mea la solo. Ok, mergem la duo. Tot la solo am dat. Ok, da, o să-i facem rang 10 în episodul de azi și da. Wow. Ok. Se mișcă mai greu pentru că nu prea am Wi-Fi aici, doar că tot am, mă înțelegeți? Uitați, vedeți acolo semnul de exclamare, perfect, da. O să se mai miște așa din când în când, poate mereu. Ok, ia și cuțuța aia de acolo, de ce nu? Unde iau până nu vine ăla, că vine ăla și ne rupe. Mă gândeam că te rupe ăla, care are un gem și noi avem 3, mă gândeam acum zic. Ce? Te rupe ăsta care are un gem și noi avem 3? Că s-a mai întâmplat așa, de-am fost eu în echipă cu unul și l-a rupt ăla cu unul că avea un gem. Nu l-a omorât, nu pot să... Ai, mă gândeam că vii după mine. Ok, am și superul, deci pot să dau superul pe ei și să iau UM-urile, poate reușesc. Da, ce-am reușit de m-am rupt. Și ăsta moare. Măcar am ajuns la... Și am 7 trofei garantați, deci măcar eu văd atâta. Dacă nu pot să telefonul meu. Ok. Hai, nu mai fac un curs de fugit. De fugit, doamne, de învârtit, că nu vreau.
dat super fără să vreau. Iarăși. Ok. Ăsta are câteva gemuri și vrea să învingă pe ăla cu 10 gemuri. Ok, e râs. Hai, mai dai unul. Așa ce vreau. Bun. Hai zi, dacă i-am făcut rang 10, e bine. Încă un meci. Haideți să vedem cât am lungi videoul ăsta. Aia, nu foarte mult. Ok, nu mai vreau nici el, nici eu. A fost un jucător destul de ok. Ok. Câteodată îți găsește super greu mapă, dar da. Oh my god. Puteți să ziceți de pe acum că nu sunt bună la Brawl Stars pentru că na. Sunt și eu începătoare cât de cât, ok. Să nu ziceți că sunt bună la Brawl Stars, că nu sunt. Dar puteți să ziceți că nu sunt. Ai, da. De ce m-am dus fix acolo? Măcar și ele asta are mai multă minte decât mine, ceea ce e ok. Măi, du-te și ia gemurile. Ați murit amândoi. Nu pot să cred așa ceva. Nu-ți două trofee. Hai că da, îl mai fac eu pe ăsta de level de rank 10 dacă e. Play iarăși, că nu mai pot. Nu mai pot. Ok. Uite aici, avem garantat două, că sunt aproape de noi. Cine asta? Sunt aproape de noi. Ok, tu du-te la alea dacă nu vrei ca să le iei tu pe astea. Ok, du-te tu la alea că facem 3 cu alea. Ok, am făcut 3. Hai și la cutiuța asta, că mai este aici o cutiuță. Aruncă. Aruncă Barley peste ziduri. Că de aia te-am făcut, te-am luat, ca să arunci peste ziduri. Că de aia te numești Barley, nu? Care sunt peste ziduri, corect? Ok. Cu 3 din asta cred că l-am rezolvat, sau cu 4, depinde. Ai, ta. Asta e că eu nu mă rezolv pe mine. Ok. Și de după asta, că aici, acolo. A pus și ăsta bomba fix unde nu trebuia. Nu poate să fugă la nesfârșit, e clară. Unde să vedem asta? Uite. Aici. Ok, uite. La fix am tras-o. Așa, păi nu putea să stea până la nesfârșit, ok. Shutdown, meciul ăsta e nostru câștigat și cred că o să încheiem video dacă facem rang de 10 pe Barley. Ok, pentru că cred că ne-am lungit prea mult din punctul meu de vedere, dar da. Unde l-ai văzut? Uite-l. Și unde e coechipierul? Uite-l, l-am văzut. Măi, fițat. Nu mai am din alea. Ok, roagă-te ca să... da, ce-am zis eu și ce s-a întâmplat. O să pierdem. Ne bată ăștia doi nubi. Așa mai zic și eu, mă gândeam acum că ne bată ăștia doi nubi. Nu, de aici genurile. Ok. Am făcut și un challenge, wow. Exit. Ok. Ok, hai să punem și astea la un brawler. Ce-am să fac? Ok, le punem la Poco pentru că cu Poco o să urmeze să ne jucăm de asta. Ok, bun. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și ne auzim pe data viitoare. Pa, pa!